Cea mai mare greșeală pe care foarte mulți pacienți o fac este aceea de a se restricționa foarte mult după ce au avut o masă în care au mâncat mai mult decât se așteptau sau au mâncat alimente nesănătoase. Cred că vă este destul de cunoscut scenariul în care vineri seara sau sâmbătă seara am mâncat o porție mare de paste cu sosuri și un desert după și în perioada următoare mă hotărăsc să nu mai mănânc nimic sau să mănânc foarte puțin pentru a corecta marea greșeală pe care am făcut-o. Astfel, în ziua următoare cel mai probabil voi sări peste micul dejun, la prânz poate voi lua sau nu o mică gustare și seara ce se va întâmpla cel mai probabil voi face aceeași greșeală pe care am făcut-o cu o seară înainte. Așa că, dragii mei, după ce faceți un astfel de exces culinar, voit sau întâmplător, cel mai bine este să continuați planul nutrițional așa cum l-ați primit, fără niciun fel de restricție. Dacă s-a întâmplat cu totul și cu totul ocazional, este foarte posibil să nu aibă niciun efect negativ asupra scăderii în greutate și cel mult ce puteți să faceți este ca în ziua respectivă să mâncați niște porții un pic mai mici la mesele celelalte, asta în condițiile în care știți că la prânz sau seara urmează să mâncați ceva hipercaloric. Însă în niciun caz nu vom alerga după să recuperăm caloriile pe care le-am consumat în exces sau să refacem deficitul caloric, deoarece cel mai probabil va duce la apariția altor tulburări de comportament alimentar. Până la urmă, din greșeli învățăm și cum cu o masă de dietă nu vom reuși să scădem în greutate, nici cu o masă greșită ocazional nu vom da peste cap planul pe care l-am avut. Așa că fiți blânzi cu voi, fiți cât se poate de consecvenți cu planul pe care l-ați primit și acum, dacă s-a întâmplat odată, nu o fi foc, continuăm exact cum am făcut planul până acum.